Majoritatea mesajelor de e-mail nu sunt citite de nimeni. Încă și mai puține sunt citite în întregime și cu atenție. Câte dintre mesajele tale sunt citite? Cât de des ți se întâmplă să ceri o întâlnire, o recomandare, să oferi informație și să constați că celălalt nu e interesat? Sau mai rău, că nu a citit sau a uitat totul imediat? E o problemă cu ei? Da! Sunt chiar mai multe, dar nu despre asta e vorba aici. E o problemă cu mesajele tale? Aproape că aș putea să pun pariu că da. Majoritatea oamenilor scriu oribil de plictisitor. Ce îi zice dacă ți-aș spune că poți învăța în câteva minute cum să comunici de 5 ori mai bine decât o faci acum? Tot ce trebuie să faci este să urmărești acest film până la capăt. Vrei? Dacă nu, închide-l chiar acum. Ești pe Salesman Pride și azi te voi învăța cum să folosești tehnica AIDA pentru că nu ai închis acest film. AIDA. A. Atenție. I. Interes. D. Dorință. A. Acțiune. Tocmai ai fost expus unui mesaj AIDA. Deschiderea a fost destinată unor oameni ca tine care sunt nemulțumiți de eficacitatea mesajelor pe care le transmit. Dacă ai această problemă, atunci deschiderea mea ți-a stârnit atenția. Ai ascultat în continuare. Acum că ai fost atent, am legat problema de tine. Asta ți-a stârnit interesul și ai rămas atent la mesaj. Cu toții avem probleme și probleme nerezolvate. Când ți-am spus că problema aceasta a mesajelor plictisitoare poate fi rezolvată și că o poți rezolva repede, ai simțit dorința de a o rezolva și ai continuat să fii atent. În ultima parte a mesajului ți-am spus ce acțiune trebuie să întreprinzi pentru a-ți rezolva problema. Aceasta a fost ultima componentă, acțiunea. Hai să rescriem un mesaj de e-mail ca să vezi cum se aplică metoda. Acesta este e-mailul. Problema cu acest e-mail este că e scris din punctul de vedere al autorului. Autorul vrea să ne întâlnim și să-mi vândă serviciile firmei sale. El, nu eu. Și nu merge așa. Trebuie să mă facă pe mine să vreau întâlnirea. Să rescriem. Ca să-mi atragă atenția și să mă extragă din lista cu ținte care nu au nevoie de serviciile sale, autorul trebuie să înceapă prin a-mi atrage atenția asupra unei probleme. Și trebuie să o facă din titlu, care acum e în formatul firma ta, firma mea. Subiect. Pierdeți clienți și chiar nu e nevoie. Domnule Dău. Majoritatea companiilor din industria dumneavoastră sunt nevoite să refuze contracte pentru că le lipsește personalul care să le execute. Aceasta a fost atenția. Ceea ce caută antreprenorii ca dumneavoastră sunt soluții, nu pe cineva care să le enunțe problema. Există șanse foarte bune ca eu să vă pot oferi o soluție, așa cum am făcut pentru companii ca Astec România, Idared Digital Center, Exturia, Pitch Beta Technologies și Alma Industries. Acesta a fost interesul. Am introdus speranța că îi pot oferi o soluție și m-am validat prin prezentarea portofoliului de clienți. În general, în 2 luni de la deschiderea proiectului, reușim să oferim candidați pentru posturile tehnice din companiile clienților noștri. Ca să vă pot oferi o soluție, trebuie să înțeleg de ce anume aveți nevoie. Când proiectul va reuși, veți conta pe o creștere a capacității de producție cu ajutorul noilor dumneavoastră angajați. Aceasta a fost dorința. Trebuie să dorească să afle mai mult. Cum spunea Lao Tzu, chiar și o călătorie de 1000 de mile începe cu primul pas. Acest prim pas este să avem o primă întâlnire în care să discutăm despre ceea ce aveți nevoie și să vă explic cum lucrăm pentru a rezolva astfel de probleme. Ce părere aveți? Propun joi 3 februarie, ora 11. E în regulă pentru dumneavoastră? Aceasta a fost acțiunea. I-am indicat ce anume trebuie să facă pentru a obține rezultatele dorite. Cam așa se aplică metoda. Scrieți mesajele urmând acest template AIDA. Citiți-vă mesajele ca și când ați fi destinatarul lor. Dacă nu v-ați abonat deja la Salesman Pride, acum e ultimul moment când o puteți face, pentru că filmul acesta se termină aici.